Asociația Cele mai frumoase sate din România a fost înființată în anul 2010 din 31 de comune din diverse regiuni. Din 2011, trei sate din județul Bacău au devenit membre ale asociației: Ciugeș, Poiana Sărată și Dofteana. Acestea au fost promovate și descrise în ghidul turistic Cele mai frumoase sate din România, tradus în franceză și distribuit atât în țară cât și în străinătate. Luând în calcul succesul de anul trecut, aleșii județului au decis să prelungească acordul și să participe la evenimentele organizate de asociație. Acest parteneriat a fost inițiat de socialdemocratul Dumitru Brăneanu în perioada în care era vicepreședinte al Consiliului Județean Bacău. Domnul Brăneanu m-a convins că trebuie să rămânem în continuare în acest proiect. Avem câteva comune absolut pitorești în județul Bacău și ele merită a fi promovate. E vorba aici de satul Ciugeș din comuna Palanca, Poiana Sărată din comuna Oituz și satul Dofteana în comuna Dofteana. Vor mai fi și alte sate promovate în viitorul apropiat prin acest acord de colaborare. Pentru anul 2013, Asociația Cele mai frumoase sate din România a propus organizarea unor evenimente ca lansarea Ghidului Național în Bacău, Ziua Satului Românesc, organizarea Expo România și realizarea unui ghid de promovare a Bacăului denumit Produs în Județ, participarea la Universitatea de Vară franceză și la Festivalul European al Dulceței. Pentru realizarea acestor obiective s-a aprobat un buget de 120.000 de lei.